Imaginează-ți cum e să te trezești în fiecare dimineață cu vedere spre munți într-o casă care se simte ca acasă. Suntem în centrul Lavrigului, chiar lângă primărie, pe strada Mihai Viteazu. Aici te așteaptă o proprietate specială, 183 de metri pătrați utili, cu un living spectaculos de 53 de metri pătrați, șemineu, 3 dormitoare, 2 băi și un dressing cât o cameră. Ai și pivniță, bucătărie luminoasă, iar afară, o grădină generoasă și o livadă cu suflet pe un teren de 1187 de metri pătrați. Este locul unde poți respira liniște, unde natura te îmbrățișează și fiecare colț spune o poveste. E mai mult decât o casă, e un început nou, poate chiar acasă. Contactează-mă pentru o vizionare. Bianca Solomon, consultant imobiliar Keller Williams.